Salut! Astăzi îți voi arăta un setup inițial care are la bază echipamente Ubiquiti. Avem un Dream Machine Special Edition, avem un switch de 24 de porturi, avem un switch de 48 de porturi, avem un NVR, da? Totodată avem telefonie IP Ubiquiti, control acces și CCTV. Hai să începem! Bun, în momentul de față va trebui să vedem ce clasă de IP-uri ne este alocată din echipamentul Dream Machine Special Edition. IP config. Se pare că clasa default cu care a venit este 192.168.1.1. Accesăm gateway-ul. În cele din urmă s-a încărcat. Îi vom oferi o denumire UDMS Setup. Hai să zicem UDMS Dem. Next. Vom folosi un cont existent, sign in. Introducem parola. Nu doresc să-l configurăm în modul offline, astfel încât să putem beneficia de toate feature-urile oferite de platformele Ubiquiti. Bun, în momentul de față, platforma ne solicită al doilea factor de autentificare. Asta presupune o securitate sporită. Bun, s-a identificat contul, care este pe numele meu. În momentul de față, echipamentul va face un speed test, întrucât totul este setat pe DHCP. Practic este în spatele unui alt echipament. Este un dublu NAT. Contează mai puțin în momentul de față, dar vom face setup-ul de la A la Z. Bun. Next. În momentul de față, echipamentul va inițializa controllerul de networking. Setup-ul este complet. În momentul de față am intrat pe echipament, am preferat să intru direct pe IP-ul lui. Deja sunt notificat că sunt 3 device-uri care așteaptă să fie adoptate. Ne vom uita pe meniul din partea stângă, care are în prezent 6 taburi, să le spunem. Primul este dashboard-ul, al doilea este topologia, care se va realiza după ce vom adopta toate dispozitivele. Al treilea este format din device-uri, marca Ubiquiti, și doar atât. Clienții conectați, porturile pentru fiecare echipament. Da? Putem selecta ulterior să configurăm porturile de pe fiecare echipament. Zona de insights, unde vom avea zona de security și tot ce înseamnă trafic care trece prin acest gateway, și zona de setări. Bun. Vom adopta echipamentele. Ele în momentul de față sunt montate și, să zicem așa, conectate în felul următor. Primul echipament este Dream Machine Special Edition. Al doilea echipament este switch-ul de 24 de porturi. Al treilea echipament este switch-ul de 48. Un echipament pentru wireless
U7 Pro Max, care este conectat direct în UDMS. Adoptăm. Și avem chiar și NVR-ul în rețea. NVR-ul nu se adoptă, pe acesta va trebui să intrăm, să-l configurăm de la zero, ca și cum facem Dream Machine-ul. Dacă tot și-a luat IP-ul cu 1.21, haideți să intrăm pe el. 192.168.1.21. Enter. Cât timp accesează interfața, ne întoarcem în interfața de administrare a echipamentelor. Pot schimba tema de pe alb pe negru. Între timp, după cum vedeți, în partea de sus, UNVR-ul îmi permite să-l configurez. O să zicem și acestuia UNVR Demo. Next. Ne logăm în el. Introducem parola. Sign in. Automat avem aceiași pași de făcut, și anume să introducem al doilea factor de autentificare. O să ia ceva timp până butează și intră în interfața de administrare. Setup complete. Go to dashboard. Advance. Intrăm tot prin IP-ul local. Se pare că acest echipament necesită un update de firmware. Durează 5 minute, îl vom lăsa să-și facă update-ul și între timp ne întoarcem în pagina de administrare a echipamentelor Ubiquiti. Bun. În momentul de față, gateway-ul are IP-ul 192.168.1.1. Pe portul de WAN este tot o clasă privată, întrucât am zis și voi repeta, facem dublu NAT, avem un router principal la care suntem conectați să facem acest demo. Da. Topologia a fost realizată by default de către software Ubiquiti. O să vă arăt un lucru foarte important. STP-ul. Da? În momentul de față, ambele echipamente au același STP. Noi va trebui să modificăm STP-ul. Practic este prioritatea echipamentelor în rețea. STP-ul cel mai mic are prioritatea cea mai mare. Așadar, vom merge în Unified Device. UDM-ul este by default gateway-ul. Următorul echipament este switch-ul de 24 de porturi. Mergem în setări. Debifăm Global Switch Settings și modificăm STP-ul. Îl punem cât mai mic, 4096. Apply. Aplicăm modificarea. În momentul de față, echipamentul procesează și operează această modificare. Dăm un refresh. Totodată au fost detectate celelalte echipamente, telefonul, camera și un echipament din gama Digital Signage. Mergem în zona de setări. Network. Default. Debifăm Autoscale Network. Dorim să ne facem singuri configurația, nu lăsăm echipamentul să ia deciziile. Rămânem pe clasa 1.1 în momentul de față. Manual. Și o să alocăm range-ul de DHCP de la 50 până la 254. Astfel, IP-urile de la 1.2 până la 1.49 le pot folosi în a aloca IP-uri statice echipamentelor. Așadar, am făcut această modificare, voi modifica și DNS server. Vă spuneam în clipurile anterioare,
De obicei folosesc Google-ul și Cloudflare-ul. În cazul în care nu folosești Google sau Cloudflare sau alte DNS-uri, recomandat ar fi să le folosești pe cele ale furnizorului tău de internet. Default Gateway 192.168.1.1. Automat prin DHCP tuturor clienților li se va asigna acest gateway. Aplicăm. La fel, echipamentul o să proceseze modificarea și o să o opereze. Mai facem o verificare să vedem dacă NVR-ul și-a făcut update-ul de firmware. Este online 1.21, 192.168.1.21. Enter. Perfect. Acesta și-a făcut update-ul de firmware. Voi intra din nou în interfața lui de administrare. Introducem codul pentru al doilea factor de autentificare. Deja am primit notificarea că unul din echipamente a fost detectat în zona de CCTV. Îi voi da add, să-l adauge și totodată mă voi duce în zona de setări, control plane și voi instala și celelalte controlere. Accesul, voi face update la protect. Între timp mă întorc în UDMS. Aici voi face același lucru, setări, control plane. Network-ul necesită update, dar îl vom face ulterior. Protect-ul nu îl folosim pentru că îl avem deja în NVR. Accesul, la fel, îl vom avea în NVR. Așadar, îmi rămâne să instalez TOC-ul și Connect-ul. TOC-ul îmi va deservi soluției de telefonie VoIP, iar Connect-ul soluției de Digital Signage. După cum vedeți, controlul de acces a fost instalat, îi voi da Setup. Sunt de acord cu termenii și condițiile. Între timp mi-a și detectat primul controller. O să-i spunem Ultra 1. Această denumire are rolul de a vă ajuta în a identifica un anume echipament sau poziția acestuia. Rămâne la latitudinea voastră să alegeți denumirea. Nu voi înregistra acum un card, voi da skip. În momentul de față, echipamentul a fost adăugat în controller. Voi trece și aici interfața în negru, fiind zi mă ajută mai bine să vizualizez. Fac o verificare. Echipamentul are IP-ul 1.148, este online. În dashboard este ok și pot face și primul test să vedem dacă deschide o eventuală ușă. Click to unlock, a făcut sunetul de deschidere, iar în zona de loguri apare că acum 7 secunde am făcut o deschidere remote. Mă întorc în controllerul din UDM. TOC-ul încă nu s-a instalat, Connect-ul așteaptă. Mergem în zona de device-uri și dacă tot am făcut acea alocare de IP-uri statice, practic am generat un pool de DHCP și primele IP-uri le-am lăsat pentru static, voi face următoarele modificări. Switch-ul de 24 de porturi îi voi aloca un IP static. Fiind al doilea echipament de rețea, îi voi pune 1.2.
Vom introduce DNS-urile. Masca 255.255.255.0, al doilea DNS și IP-ul de gateway. Aplicăm. Același lucru vom face și pe switch-ul de 48. Îi vom aloca un IP static. Va fi al treilea echipament din rețea. Practic, același lucru voi face pe toate echipamentele din cadrul rețelei. Și aici mă refer la echipamentele Ubiquiti. După cum vedeți, se propagă modificările. Între timp s-au instalat și celelalte două controlere. Avem un pop-up pentru zona de Connect, adică Digital Signage. Îi voi da Setup. Sunt de acord cu termenii și condițiile. Și primul echipament Display Cast poate fi adoptat. Vom face acest lucru. Este online, IP 191. Mergem și în controllerul de telefonie. Mă informează că este necesar să mă loghez cu contul de Unify. Îi voi da login. Setup. Sunt de acord cu termenii și condițiile. Voi folosi Unify TOC în zona internațională. Da, România nu este afișată, așadar va fi în zona restul țărilor. Start Setup. A fost identificat telefonul, este un Touch Max și îl voi asigna singurului utilizator care este în momentul de față pe Dream Machine, adică eu. Next. În mai puțin de un minut se va inițializa echipamentul. După cum vedeți, în momentul de față, acest telefon apare ca fiind online, este asignat unui singur utilizator și ulterior se pot asigna și numere de telefon. Bineînțeles, acest lucru presupune ca în echipament să aducem o conexiune de telefonie. Telefonie de tip SIP trunk. SIP trunk over Internet. Bun. În momentul de față, telefonia o avem configurată. Conectul și echipamentul Cast este online conectat. Voi putea încărca un material echipa noastră vă urează an nou fericit. Am creat acest material, l-am încărcat în controller și îl voi asigna pe echipamentul Cast. L-am asignat. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în momentul în care acest echipament îl voi conecta la un monitor, la un TV sau la orice display via HDMI, acesta va rula materialul pe care eu l-am creat. O să vă arăt acest lucru, să vedeți cum funcționează. Între timp, ne întoarcem în controlul principal și ne uităm pe device-uri. Avem 1.1 gateway, 1.2 switch-ul de 24, 1.3 switch-ul de 48. Între timp, avem și echipamentul de Wi-Fi, access point-ul. Îi vom asigna și acestuia un IP static. Nu lăsăm nimic pe DHCP. DNS-urile. Masca. Gateway-ul. Apply changes. Mai verific o dată. 1.4.
Avem o cameră. Îi vom aloca și acestea un IP static. Punem 1.5. Castul va avea 1.6. Telefonul are deja 1.13 și este exact în poolul de IP-uri statice. Și atunci îmi va fi foarte simplu. Doar bifez fixed IP addresses. Apply. NRVR-ul, același lucru. Și-a luat un IP 1.21 care face parte din poolul meu de IP-uri statice. L-am rezervat. Practic, în momentul de față, sunt sigur că echipamentele mele nu vor dispărea din rețea sau nu vor apărea în conflict cu alte IP-uri. O să dăm un refresh. O să dureze puțin până se modifică în interfață IP-urile echipamentelor, în speță castul și camera, dar totuși, haideți să vedem dacă funcționează camera. Mergem în NVR, pe controlul de Protect. Este up-to-date. Dashboard. Și avem prima cameră conectată. După cum vedeți, apare mini-rack-ul cu toate echipamentele în el. Eu aici în lateral este o cameră de tip fisheye. Da? Este o lentilă fisheye. Mergem și în zona de devices. Practic avem un AI Theta. Da? Să vă arăt ce este un AI Theta. AI Theta este o cameră de dimensiuni reduse. Este foarte finuță, dacă o pot numi așa. Aș recomanda ca această cameră să fie montată în birouri, în zone de lobby sau recepție, pentru că au un design plăcut, sunt foarte mici și oferă o calitate foarte bună. Acesta este un AI Theta Pro, un AI Theta Standard Kit, practic eu pe acesta îl am în prezent, la care am adăugat și un AI Theta Audio. AI Theta Audio presupune și o boxă. Da, după cum puteți vedea în imagini, aș zice că o cameră este cât degetul mare de la mână. Putem evident să ne uităm în specificațiile tehnice, dimensiunea o vedeți aici. Da? Până în 5 cm. Bun. Ne întoarcem în controller. Avem toate echipamentele configurate, sunt up-to-date. Va trebui să facem și rețeaua de wireless. Wi-Fi, Create New, vom spune Demo Wi-Fi, vom genera o parolă, îi vom spune Demo Wi-Fi 2025 semne exclamării. Fără hotspot, lăsăm atât în banda de 2,4, cât și în cea de 5, cât și cea 6 GHz. Nu vom face limitare pe viteză, pentru că doresc să fac un test la final. Broadcast AP, fiind unul singur și bifat all, se va propaga pe acesta. Add Wi-Fi Network. Dăm un refresh. Evident, și access point-ul va intra în zona de propagare a modificării. Getting ready. Canalele utilizate 6 pe 2,4, 159 pe 5 GHz și 79 pe 6 GHz.
După cum puteți vedea, în zona de dashboard pot face și un speed test. O să dau speed test, este pe van 1. Avem 900 de mega pe download și cred că tot atât și pe upload. Mă întorc în zona de Wi-Fi și verific setările. Pe 2,4 avem o bandă de 20 de MHz. Da? Asta înseamnă că vom avea wireless în 2,4 GHz pe o distanță mare. În 5 GHz pe 40 îl voi duce în 80. În 6 GHz pe 160 îl voi pune în 320, întrucât îl doresc Wi-Fi-ul doar aici. Puterea de transmisie o mut pe medium, nu vreau să acopere mai mult de 100 de metri pătrați. Voi seta minimum RSSI 70 pe toate cele 3 spectre. Voi dezactiva Mesh Parent, nu doresc acest AP să fie un Mesh Parent pentru alte AP-uri și aplic modificările. Între timp, iau telefonul, mă duc în zona de Wi-Fi și mă voi conecta la rețeaua demo. Aveam parola demo Wi-Fi 2025 semne exclamării conectare. Între timp AP-ul face modificările. Este în continuare în Getting Ready. Eu îmi pregătesc o aplicație de speed test și vă voi arăta aici. Avem 600, 640, 650, 657 de mega pe download. Evident, această viteză poate fi îmbunătățită prin mai multe modificări. După cum puteți vedea și în dashboard, sunt în Wi-Fi 6 pe 5 GHz și 80 de MHz. Da? Deci, practic, pe 80 de MHz am obținut 658 de mega. Dacă voi face modificare și îl voi schimba, spre exemplu, în 160, pot obține o viteză mai mare, însă există riscul să am interferențe pe DFS channel, adică pe canalele pe care le folosește armata, radarele sau diverse instituții prin care își transmit date. Dar pentru a vedea ce înseamnă o astfel de configurație, facem modificarea și vom relua testul de viteză. Semnalul excelent, 160 de MHz. Generăm un nou test. Va trebui să ținem cont că încă nu am făcut modificări în zona de canalele alocate. L-am lăsat pe auto. Avem 800 de mega pe download și cred că ne apropiem și pe upload 500. Da, este foarte bine, zic eu.
Vom face un scurt rezumat. Am instalat gateway-ul Dream Machine Special Edition. Am activat pe el controllerul de VoIP și controllerul de Digital Signage, Connect-ul. Am instalat UNVR-ul. Am configurat pe el controllerul de Protect și controllerul de acces. Am introdus un hard disk de 500 de giga pentru a face aceste teste. Aici sunt informat câte echipamente am introdus, bitrate-ul și pot face diverse modificări, dar pe acestea le veți vedea în videouri dedicate pe zona de CCTV. Pe zona de acces, echipamentul este conectat. Îi vom face între timp și un update. Avem un singur furnizor de internet, iar acum voi introduce și al doilea furnizor. Pentru a face acest lucru, verific gateway-ul pe zona de porturi. În momentul de față nu am un SFP cu interfață RG45 și voi folosi un port din cele 8. O să folosesc portul 5. Așadar, mă duc în setări, internet, internet 2, îi schimb portul și aleg portul 5 gigabit, aplic modificarea și voi introduce al doilea furnizor pe care l-am printr-o conexiune 4G. L-am conectat și acum voi aștepta să văd cât de repede îl detectează. În cazul în care nu îl detectează, voi intra și voi face setările manual. Acesta a fost detectat și mi-a alocat un IP WAN cu clasă 192.168.2. Practic, în momentul de față, am doi furnizori. Am pe primul WAN un furnizor via Ethernet pe cablu și al doilea furnizor este pe o conexiune 4G. Așadar, cu ce mă ajută pe mine? În zona de setări pot opta cum să folosesc cele două conexiuni, Internet 1 și Internet 2. Eu le voi folosi ca și failover. Asta înseamnă că principal este conexiunea prin Ethernet, iar secundar, backup, va fi conexiunea 4G. În momentul în care voi scoate prima conexiune, acesta va trebui ca WAN 1 să intre în status offline, iar WAN 2 va deveni main. Da? După cum vedeți, network is offline. Network connection restored. Am primit aceste informații deoarece eu sunt conectat prin unify.ui.com și nu sunt via IP-ul gateway. Voi deschide și IP-ul local, voi culege mult mai rapid informațiile. După cum vedeți, WAN 1 este offline, WAN 2 este online. Introduc principalul furnizor, iar acesta va trebui să se activeze. S-a activat și a devenit iar furnizorul principal. În zona de loguri, toate aceste informații le pot vedea clar. Internet connection WAN 1 on port 9 went down multiple times in last 24 hours. Da? Practic mă informează ori de câte ori
îmi cade internetul, se reconectează, comută pe al doilea furnizor de internet și orice modificare apare în infrastructura pe care o controlez.